my God! Și legendară este! Yeah! Oh! Futu-ți morți, mati! Da, cred că ați ghicit pe cine vom demasca astăzi. Exact, Catalin Talent. Dar ce poate fi suspicios la acest tip? Ei bine, absolut totul. Dar hai să investigăm totuși. Dacă nu știți cine e Catalin Talent, ori sunteți un adult, ori v-a fost toată viața frică de radiația 5G. Ok, deci hai să ne aruncăm de pe bloc ca să intrăm în subiect. După cum vedem, Catalin Talent face de obicei conținut cu GTA 5. Faze cu petărzi, reacții, eurotruc, omeagle, provocări și tiribombe. Până aici totul normal. Nu, eu nu cred așa ceva. Știți ce petărzi folosește Catalin Talent de obicei? Exact, FP3, care de fapt este un mesaj codat în numerele 6-16-3, a căror sumă este 25. Transformând numele lui în numere obținem. Suma lor este 145. 145 împărțit la 25 ne dă 5,8, nimic special până aici. Nu, dacă aproximăm 5,8 prin adaos obținem 6 care este număr satanist. Coincidență? Nu prea cred. După cum observăm, în jurul lui Catalin se învârte cifra 5. Dar mai apare și un 7, care este considerat număr divin. Cu toate acestea, uitați ce spune Catalin despre rugăciuni. Pită și ne izbădește pula în gâtul rău și, da, o rugăciune care nu simplifică nimic. Asta, cum să zic, rugăciunea asta e ceva de genul mor de foame, te rogi și iarăși mor de foame, că pula norocul. Asta poate să însemne un singur lucru. Pe lângă că înjură de toți Dumnezeii și crucile, el nu prea este apropiat de religie, dar cum rămâne cu 5 și 7, diferența dintre 6 și fiecare dintre acest număr este 1, ce poate însemna ochiul, dar nu suntem 1900 siguri. După cum vedem pe canalul lui secundar de YouTube, pisica lui, Cati a fost șefă pe live. Egiptenii antici mai lăsau pisicile să fie șefe. Știți ce construiau egiptenii? Exact, piramide. Piramidele au fețe triunghiulare, ceea ce cu acel 1 obținut mai devreme poate însemna un singur lucru, triunghiul care vede tot. Acum că știm 1900 că Catalin Talent face parte din Illuminati, trebuie să-i divulgăm planul diabolic. Pisica lui a fost centrul atenției ca și în poza aceasta. Dar Carmen, ce legătură are pisica lui Catalin cu această poză decapată? Ei bine, aici pisica ar imita un copil, iar un copil ar trebui să fie mereu în centrul atenției pentru a crește corespunzător, iar o mâță trebuie să o îngrijești corespunzător, dacă trebuie să fie frumix. Așadar și prin urmare, Catalin Talent vrea să facă o armată de pisici pe care le va învăța să înjure, să folosească petărzi și să se facă kamikaze făcând tiribombe pentru a înfrunta mizeria din conducerea românească, infiltrându-le ca niște mâțe inocente, când de fapt scopul lor este să cauzeze revoluții, iar apoi să cucerească întreaga lume. Deci Catalin Talent face 1900 parte din Illuminati.